Salutare! Avem astăzi un telefon nou venit dintr-un alt service. Mi s-a spus că are probleme de încărcare. Așadar, vedem aici un iPhone 16 Pro Max. Arată destul de bine, nu pare să aibă lovituri, zgârieturi. Am înțeles că a fost încărcat cu un încărcător neconform. Acum nu știu exact ce înseamnă, nu știu ce s-a întâmplat. Cert este că primul test care l-aș face ar fi să îi conectez conectorul de USB să vedem cum arată curentul de încărcare. Ce mi s-a mai spus este că au schimbat flexul de încărcare, iar mai departe nu s-a ocupat. Haideți să punem pe ecran să vedem multimetrele. Da, și vedem aici la USB supply ce se întâmplă când conectez cablul. Da, vedem clar că avem un consum constant de 42 de mAh și în rest nu face nimica. Da, este interesant de ce avem acei 42 de mAh. Poate că nu știu sigur dacă i-au încercat telefonul ăsta și pe o sursă să vadă dacă pornește. Cred că ușor de explicat ar fi cum funcționează circuitul de încărcare la modelul iPhone 16 Pro și Pro Max și 16, de fapt sunt cam la fel. Sunt destul de similare cu modelul 15, de la care a început introducerea mufei USB-C. Eu am făcut aici pentru modelul 15 o schemă de principiu la cam cum ar arăta circuitul de încărcare. Este similar cu 16 Pro, Pro Max, doar că piesele nu sunt chiar la fel aranjate pe plăci cum la ambele modele, dar în principiu funcționează la fel. Deci aici vedem circuitul de 15 Pro Max, vedem chipul de încărcare, acest U4000, avem un controller de încărcare wireless, acest U4400, avem controllerul USB U9500, el vine împreună cu un ROM, cu o memorie flash, pe care el are un soft. În momentul în care schimbăm USB controllerul, va trebui să schimbăm și acea memorie flash. Aici este conectorul USB. Da, și ce mai avem? Mai avem main supply-ul, circuitul care practic creează VDD main-ul, conectorul de la baterie îl vedem aici, asta este PMIC-ul telefonului și procesorul telefonului. Asta doar ca să înțelegem cam cine cu cine comunică. Și este foarte simplu, în momentul în care introducem cablu USB, pe acest PPV bus 1 E85 ne vine o tensiune de 5V, alimentează U4000, el alimentează mai departe controllerul USB, iar controllerul USB discută cu încărcătorul și dacă îi convine ce încărcător are conectat, el trimite un semnal aici pe linia asta de ACE to charger VBus valid low, trimite un semnal chipului de încărcare și chipul de încărcare atunci decide, după ce s-a negociat tensiunea, decide să pornească încărcarea bateriei. Dar situația e un pic mai complicată de atâta pentru că chipul de încărcare trebuie să comunice cu bateria. El comunică pe protocolul I2C, avem două linii, una de data și una de clock. Cea de clock trece prin PMU, prin PMIC, iar cea de data vine din chipul de încărcare la baterie. Chipul de încărcare întotdeauna încearcă să discute cu bateria, să vadă modelul, să vadă în ce stare e, cât e de încărcată și ce se întâmplă cu ea. Iar pe lângă asta, chipul de încărcare comunică cu procesorul la fel pe I2C, pe două linii de clock și de data, care sunt ridicate, sunt niște linii pull-up cu rezistențele astea de 10 kΩ.
Aceeași chestie se întâmplă și în comunicația cu bateria. Ce am întâlnit interesant la modelul 16 Pro Max, de exemplu, și Pro, și bănuiesc că și 16 simplu, această rezistență pull-up nu există. De fapt, cred că este incorporată în chipul 4000. Am avut un model la fel defect, care nu încărca și am constatat că efectiv rezistența asta de pull-up nu există pe placă, nu este populată, este un nou stuff. Aia îmi spune mie că toată partea de pull-up există deja în chipul 4000. Ei bine, chiar aia era arsă. Deci, practic, linia mea de data, linia de clock se ridica, era ok, exista comunicație pe ea, iar pe linia de date nu se ridica deloc. Foarte interesant cazul. Din păcate n-am avut multă vreme, fiindcă era un client grăbit, nu am avut vreme să investighez. Eram curios, deci eu cred că rezistența cea internă era arsă și eram curios dacă pun una extern și ridic linia, eram curios dacă funcționează fără să schimb U4000, da, în cazul ăla l-am schimbat și așa a fost să fie, l-am dat mai departe. Bun, acum telefonul ăsta poate avea și alte probleme. Consumul ăsta de 42 de mAh este destul de curios. Dar orice din lanțul ăsta care îl vedem aici de chipuri poate fi defect. Acum, cel mai simplu la modelul de 16 Pro, 16 Pro Max este de schimbat acest U4000, fiindcă nu trebuie să dezlipim plăcile. El este sub un shield, îl decupăm frumos bucata aia de shield, unde este chipul, și îl schimbăm. Dar dacă, de exemplu, se dovedește problema a fi USB controllerul, aia este o problemă deosebită, fiindcă v-am zis că trebuie schimbat și acest flash, memoria lui ROM. Iar memoria ROM, chipul de controller USB este la fel sub același shield ca și U4000, chiar lângă el, dar memoria flash este pe partea cealaltă a plăcii. Da? Deci dacă ne uităm aici la 16 Pro Max, da? Asta este unde scrie aici U9500 este chipul USB, U4000 este chipul de încărcare, U4200 este chipul de power. Da? Iar înăuntrul plăcii, deci practic sub acest conector, se află memoria ROM. Da? Încerc să investighez cât mai mult înainte să mă apuc să repar. Nu-mi place să lucrez în plus, așa că prefer să le desfac și să măsor ce pot măsura și să exclud orice problemă, să-mi dau seama dinainte exact despre ce e vorba și ceea ce va trebui schimbat. Da? În cazul ăsta, în momentul de față, după consumul respectiv, faptul că telefonul nu pornește, nu mă ajută la nimica, nu pot să-mi dau seama mai departe ce se întâmplă. Ce putem face este să desfacem telefonul, să încercăm, cred că aș încerca întâi cu osciloscopul să vedem dacă avem comunicație pe liniile astea de charger între baterie și chipul de încărcare. Apoi mă interesează dacă controllerul meu se alimentează și dacă trimite acest USB controllerul, dacă trimite această linie de charger valid. Da? La fel, dacă reușim să pornim telefonul pe sursă, sunt curios dacă legăm la calculator, dacă calculatorul îl vede când este conectat pe USB. Dacă îl vede când e conectat pe USB, e destul de puțin probabil ca vina să fie atribuită USB controllerului și atunci nu va trebui să desfacem plăcile. Da, până atunci voi desface telefonul, va dura puțin, nu voi filma. Cred că sunt o grămadă de filme pe tema asta. Voi desface telefonul și voi reveni când toate sunt pregătite pentru următoarele măsurători. Am desfăcut telefonul, am desfăcut doar spatele, am deconectat bateria, fața am lăsat-o, ecranul am lăsat pentru că, cum spuneam, sunt curios dacă telefonul pornește pe sursă. Da? Și atunci îl întorc așa, să vin din partea asta cu cablul de la sursă
Să găsim cel de 16 Pro Max. Asta este. Așa, l-am conectat aici. Da, și ne uităm acolo la PSU1. Cred că nu este pornită. Așa, acum este pornită. Voi porni alimentarea. Da? Și vedem că avem 4,1 V și un consum de 24 de mAh. Nu e bine. Nu e bine deloc. Ar trebui să avem 0 mAh consum. Din nou, spatele este desfăcut. Sincer, încep să cred că poate nu este o problemă de încărcare cu acest telefon. Deci clar nu ar trebui să avem 24 de mAh. Da, l-am întors și apăs butonul de power în 3, 2, 1. Bun, și vedem totuși un boot cât de cât normal. Da, e foarte interesant, telefonul pare să pornească. Și să vedeți că acum voi avea o problemă, că nu am codul telefonului. Cred că va trebui să sun să aflăm care este codul. Hai să vedem ce se întâmplă. Bun, telefonul a pornit, din păcate am o imagine pe el, va trebui să-l blurez și într-adevăr nu am cod. Hai că mă interesează un singur lucru, să-i conectăm mufa de la calculator, să vedem dacă zice ceva. Da, și zice accesoriu conectat, deblocați iPhone-ul pentru a utiliza accesoriile. Super interesant. Deci partea de USB controller este posibil să funcționeze. Bun. Ce urmează? Va trebui să-i dau jos ecranul. Voi scoate placa și continuăm sub microscop și facem următoarele măsurători. Deocamdată nu prea am ce să-i fac mai mult de atâta. Nu-mi place deloc faptul că cu telefonul oprit avem acel consum de 24 de mAh. Nu știu unde se duc. E interesant să vedem ce se întâmplă. Da, el încă se stinge. Vedeți acolo sus. Da, și acum rămâne la 25 de mAh, că probabil s-a mai încălzit puțin. Da, este un pic nasol. Voi reveni când avem placa desfăcută și vedem cum mergem și investigăm în continuare. Ok, am desfăcut placa, am revenit cu ea sub microscop. Hai să vedem la ce ne putem uita prima dată. Prima dată putem măsura conectorul de la baterie pentru că ne interesează cum arată măsurătorile pe liniile de data și clock. Să-mi aranjez un pic firul ăsta că mă cam încurcă. Așa, hai să încercăm așa un view. Bun, și multimetru este în diode mode, îl vedeți acolo sus, aproape în mijlocul ecranului deasupra. Voi pune proba pozitivă pe o masă, da, acum ating o masă, vedeți că e 0 V. Așa, și o luăm așa. Deci conectorul de baterie ar trebui să fie 0,418, avem 0,399. Conectorul de clock și de data sunt, hai să măsurăm și asta, 0,527 este analog battery, dar nu ne prea interesează. Clock-ul și data sunt aici jos. Pe clock avem 0,565, este destul de apropiată citirea de ce avem acolo, și aici la data avem 0,438, 0,432, da? Este o citire rezonabilă. Bun. Ce îmi place mie e că la modelul ăsta 16 Pro avem o grămadă de touchpad-uri din astea testpad-uri pe care putem testa o grămadă de chestii, da? Aici, iarăși foarte important, dacă desfacem asta, trebuie să-l desfac cumva, așa, bun,
și îl păstrăm aici, fiindcă îl voi pune înapoi, da? Și aici avem o grămadă de conexiuni de testpad-uri, avem clock-ul, data și acel semnal de valid. Ce mă interesează pe mine, ați văzut că avem consumul ăla de 0,24 de miliamperi era oare? Parcă 24 de miliamperi, care mi se pare un pic ciudat. Aici avem o linie de main, vedeți? Astea două sunt vede de main. Dacă mergem pe board view, da, unde Dumnezeu este, nu e aici, că e pe partea asta la alta, da? Deci aici avem main-ul nostru de 0,322, dacă îl măsurăm, ar trebui să fie 322 de milivolți. Da, avem 318, 319, este ok. Ce mă interesează este dacă venim cu o tensiune de 4,1 volts pe acel main, mă interesează dacă mai avem acel consum de 0,25, pardon, de 0,025 de amperi, de 25 de miliamperi. E foarte important pentru că pe mine mă interesează de unde provine acea scurgere de curent. Pentru că este o scurgere care n-ar trebui să existe. Și atunci iau leg proba, leg crocodilul ăsta pe o masă, da? Și revenim sub microscop, hai să punem așa, pornesc sursa, da? Vedem acolo la PS1, avem 4,1 și o să leg proba pozitivă de această pensetă și cu penseta voi atinge pedul de main, da? În momentul ăsta pedul meu de main e atins, nu vedem absolut niciun consum, deci consumul este 0. De ce mă interesează pe mine chestia asta? O să vă explic acum, pentru că ne interesează, cum spuneam, de unde vine problema noastră. Deci noi în momentul ăsta am injectat acei 4,1 volts aici, unde scrie PPVD de main. Asta este ieșirea din charging main supply, chipul al treilea de aici, deci avem controllerul, încărcarea și main supply-ul, da? Și din asta iasă PPVD de main-ul, vedeți, și merge peste tot în telefonul ăsta. Noi avem acea scurgere de tensiune în momentul în care alimentăm acest VBus 1E85. Deci în momentul în care noi aducem 5 volți, pardon, nu, greșesc, deci pe mufa de baterie avem acei 25 de miliamperi. Deci eu alimentez pe linia asta de BAT, da? Chipul de încărcare și acolo avem acel consum de 25 de miliamperi. Nu știm de unde vine, poate să vină efectiv de la chipul de încărcare să consume un pic cam mult, poate să vină de la charger wireless controller, poate să vină consumul de la acest U4200 main supply sau poate chiar de la USB controller, pentru că el este alimentat tot așa din partea asta prin tranzistorul, prin MOSFET-ul acesta. Nu cred că mai este mult de investigat. Cred că va trebui efectiv să tăiem acest shield. Am scurt-circuitat din greșeală sursa. Deci chipurile mele sunt aici. Așa că noi va trebui, nu vedeți nimica, bun, chipurile mele sunt aici, controlerul USB, chipul de încărcare și main supply-ul, da? Noi va trebui să tăiem, voi tăia pe aici așa acest shield, îl tăiem așa de jur împrejur, nu va rămâne mega urât. Ăsta este cablul de la display, o să-l protejăm cu un pic de bandă să arate cât de cât bine, da? Și să ducă toată pilitura aceea în ea. Cam atâta, tai shield-ul și revin să vedem ce se întâmplă după.
că avem desfăcut shield-ul acesta. Cred că cel mai bine ar fi să conectăm sursa de alimentare și să ne uităm un pic cu camera termică să vedem dacă observăm aici ce ne consumă nouă acei 25 de miliamperi. La modelul 16 Pro nu prea are rost să ne uităm cu osciloscopul la date fără baterie, pentru că dacă bateria nu e conectată, linia de date nu se va ridica. Așa că mă interesează întâi ce se încălzește. Bun, i-am conectat alimentarea. Da, o vedeți acolo la PS1, dacă pornesc alimentarea, vedeți că avem acei 23 de miliamperi. Bun, o opresc un pic. Luăm camera termică. Așa. Și haideți să o conectăm și să vedem de curiozitate ce ni se încălzește. Pornim softul de cameră. Unde este? Aici. Bun. Așa, camera este conectată, vedem ceva cât de cât acolo. Pornesc sursa în 3, 2, 1. Da, și vedem instant, este chipul de încărcare care în colț ni se încălzește. Da, nu. Hai să încercăm să focalizăm un pic mai bine. Da, se vede clar. Restul ce vedem pe chipul USB e doar o reflexie. Da, mut camera mai încoace. Iată cum se vede. Chiar din colț se încălzește. Cred că cam asta ar fi dovada supremă că problema noastră este legată de chipul de încărcare. Așa că vom continua să îl înlocuim. Ca să îl înlocuim, voi pune placa pe plită, o voi lăsa să se încălzească la 150 de grade, fiindcă nu vreau să desfac plăcile. Încercăm să scoatem frumos chipul acesta și să-l înlocuim cu unul nou. Bun, hai că facem așa și revin. O să pun, cred că pe rapid video, ca să nu pierdem vremea mult. Ok, am schimbat chipul. A rămas acolo un condensator strâmbă la mare, nu cred că e o mare problemă. Dincolo, cred că lipseau, așa este, să vedem o placă de referință. Am aici. Da, deci aia sunt lipsă, bun. Și jos, așa, ok, și rezistența e un pic strâmbă. Da, e ok, nu vreau să mai insist. Problema, știți care este? Problema este că sub ei, da, deci dacă ne uităm pe placa asta de sub chip, aici în zona asta este PMIC-ul. Nu vreau să încălzesc foarte tare, ăla e cu underfill și n-aș vrea să produc ceva pagube mai mari. Cred că este în regulă. Mai pornesc o dată aparatul. Am văzut că se încălzea colțul ăsta de aici. Deci dacă dăm pe desktop, un pic să conectăm în diode mode, da? Colțul ăsta se încălzea, vreau să verific.
Acum în diode mode, ce valoare avem aici pe condensatorul ăla? Da, este punct 2. Punct 2 este ok. Deci nu mai pare în partea asta de 5, 6, 5. Și aici este punct 2. Hai să încercăm să punem și sursa. 13, 14, 15, 16. Unde ești ora 16 Pro? Aici. Fix ultimul. Îl punem pe sursa și da, am legat sursa aici, pornim. Da, și nu mai avem niciun fel de consum. Vedeți, acolo este 0 consumul. Putem să și încercăm să butăm telefonul, că aici este butonul de power pe pinul ăsta și iată că prompt to boot arată bine, e un power consumption bun. Îl opresc, da, și revenim, îl punem în carcasă și ne uităm să vedem cum arată încărcarea. Am asamblat telefonul, adică am pus ecranul, am pus placa și am conectat ce era de conectat. Aici au rămas neconectate camerele față, Face ID-ul, difuzorul, dar în rest sunt conectate, bateria e legată. Sunt curios ce se întâmplă acum că legăm pe USB, vedem sus pe ecran USB supply. Da, l-am băgat. Așa, pe ecran ne apare semnul de baterie descărcată și ar trebui să vedem acum încet scărița. Iată că deja a crescut la 900 de mAh încărcarea. Da, va dura cred că puțin până încarcă, bateria este complet moartă. Semnul apare aici de baterie cu roșu. Țineți minte, înainte nu se întâmpla nimic, rămânea la 25 de mAh. Mă așteptăm un pic, o să derulez video dacă durează mult, dar teoretic ar trebui într-un minut, două să pornească. Îl țin încă așa. Este clar că asta a fost problema noastră. Da, și vedem acum că a negociat curentul la tensiunea la 15V. Înseamnă că bateria un pic s-a încărcat și ar trebui imediat să pornească și telefonul. Iată, a dus mers în jos și avem deja logo Apple. Da, din nou a revenit la 15V. Înseamnă că totul este în regulă și telefonul încarcă acum corect pe USB. Îl întorc un pic, că aveam niște fețe și nu vreau să mai blurez. Da, și telefonul a pornit. Este ok. Da, cam asta a fost. Sper că v-a plăcut video ăsta. 16 Pro Max-urile și 16 seria în general sunt interesante. Sper că ați învățat ceva. Mulțumesc că m-ați urmărit.
vă salut și ne vedem data viitoare.